Bună ziua, toată lumea! Astăzi o să facem ceva mai special, cum ar fi școala de șoferi. Ok, începem cu level 1. Am ajuns până la level 5. Da, de acolo mai știu să-l trec. Pentru că sunt cam nou de jocul ăsta, de ce să mint? Ok, auzi ce motor am. Auzi. Wow. Mai puțin să se spargă. Da, ăsta e levelul 1. Auzi. Ce-mi place mașina asta, doamne. Dar să vedeți BMW-ul, să vedeți, ceva. Dar că îmi trebuie 7500 și nu, cred că am decât 2000 sau ceva. Ceva de genul ăsta, am 500. Ok, scutem așa. Auto cum trecem, auzi, ia. Du-te, frate, zici că e... Ok, să duc frumos. Ok, să analizăm. Dați-vă în bord dacă nu. What the fuck? Ce retardat se facă în mine? Că era să trec și pe asta. Pentru ce mă întoarsă ăla. Ok, să iau un pic cumva. Bă, stai așa că mi-e frică. Asta e... Uite și tu cum se bagă dobitoci în mine. The fuck. Nu este mult acolo. Și sunt la level 2 de-abia. Dacă vreți și voi, jocul se numește School of Driving, care o imagine cu o mașină verde. Cred că este ca a mea, dacă verde. În fine, nu mai știu sigur. Dar problema e că ștenii nu semnalizează, știi? Deci se bagă ca proști. Dați-vă un bord să vedeți cum se analizează. Dacă cred că aici steni, nu știu sigur. Nu uite că nu se trebuie. Nu, optul. Așa se vede. Ușor. Da, să vedeți că nu mi-am mutat. Dar vreau aici. Îi rup pe băieții ăștia. Op. Și acum băgăm în fața, hai. Da, acum. Level 3. Să vedem cât bine. Am prins maxim 90 sau 100, nu știu sigur. Cum greu. Oh my fucking shit. Ce m-am spăriat. Ușor. Ok, deci m-am pus puțin așa. Dai un pic într-o parte, încetinești și tragi. Prea mult. Hai mă, ce ai făcut? Auto, îți dai seama. Uite pe aici, încetinești. Și o iei așa cu un. Holy shit, it's a fucking retard game. Ok, haide. X. Vrom, hai da. Hai mă, că-mi place prea mult mașina asta. O să folosești când am numele AV-ul. Uite, așa o să arate mașina dacă pe roșu. Sau albastru sau verde, văd. Uitați că alea roșii vreau să se schimbă cauciucurile, capacele, doar. Ok, ușor, semnalizăm. Ușor am. Ok, oprim semnalizăm. Ok, luăm ușor curva. Ok. Mai luăm o dată ușor curva. Încă o dată. Pe bune și pe aici. Nu mai semnalizez acum. Ui! Oh my god. Gata și trecem la level 4. Opa! Level 4, haideți să vedem.
ce este acolo. Ascuns în inima bucegului. Ok, ușor pe lângă ăsta, așa. Să încercăm să nu le depășim peste acolo, dar merge în regulamentar. Nu, că cât merge străul. Merge cu 20. Aici, la corbă. Ok. Și acum cu cât merge. Ușor că iau de aici. Uite că și ăsta iau pe aici. Semnalizăm, oprim semnalizarea. Oprește-te, mă. Ok, ușor. Oleu. Bă, eu nu m-am apucat de temul, bă. Și ar fi cam 36 minute. Și trebuie clipul ăsta și mă pun de teme acolo. Wow, hai să mor tu. Da, să mor. Că vreau să fac un rage quit chiar acum. Cred că asta va fi ultimul meci. Uite, nu știu ce să fac. Ușor să bine. Holy shit. Nu că vă citim acum, că făceam rage quit. Pe bune, adică pe bune. Uite. Nu știu. Șurtate. Merge frumos. Control. Mamă, vreau să pun frâna de mână aici. Ok, dacă trec level-ul pe ăla. E să-mi pun așa. Nu o să dau cu spatele. Cu spatele, nu? Da. Păi bun, lume, cam atât cu acest exor. Nu uitați acolo pe că să dați pe butonul de like, să vă abonați și să dați share și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!